Imagini incredibile surprinse într-o carieră minieră din Gorj. Un angajat al complexului energetic Oltenia a fost pur și simplu înghițit de nămol până la brâu. Situația se repetă de fiecare dată când plouă sau zăpada se topește brusc. Ce explicații au șefii companiei energetice? Aflăm de la Iulian Țimpea. Bun găsit, Iulian! Bun găsit tuturor! În imagine se observă cum angajatul carierei Roșiuța încearcă să facă un pas, dar cizma îi se afundă. Se sprijină în sticla cu apă pentru a-și trage piciorul din noroi. Cizma de cauciuc îi rămâne acolo și o scoate cu greu. Mai face un pas, dar situația se repetă în cei 2 km de parcurs până la utilajul la care lucrează. Într-un final s-a găsit un tractor care să-l ducă alături de colegi la excavator, însă doar după ce șefii și-au dat seama că oamenii se scufundau pur și simplu în nămol. Conducerea CEO a fost avertizată de mai multe ori și chiar amendată pentru condițiile de muncă, dar mare lucru nu s-a schimbat până acum.